am fost lovit de o mașină pe trecere de pieton la complexul studențesc și asta a fost pentru mine un moment care m-a schimbat inima mea. Chiar acum spun, accidentul ăsta a fost cel mai bun chestie care s-a întâmplat în viața mea. Nu spun că trebuie să întâmple așa ceva pentru toți, dar pentru mine Dumnezeu a zis că, măi, stai puțin, vreau să vorbesc cu tine, știi? Am ajuns la concluzie că nu pot să știu totul cum funcționează creierul nostru. Adică 100% nu pot să știi. Ai făcut multe operații? Da, dar nu mă ajunge. Cam câte? Păi nu exact. Știu. Cam 1000 am făcut, cu siguranță. Wow! 1000 de pacienți? Pacienți mai mult. 4.000-5.000 de pacienți am văzut. Înainte de moarte, da. Creierul face ceva? Nu ți-au murit pacienți ca să observi? Numai sora mea a murit, dar era pacientul tău? Primesc un apel de la spital că Sam este internată în terapie intensivă și are epilepsie. Eu eram într-o stare că nu ca neurochirurg și ca neurolog, în cel mai bun spital de toate Austria. Nu suntem într-o stare să o ajut pe Sam. 90 de zile, un pic mai mult, era în coma. Dar se întâmplă ceva foarte interesant. După aceea s-a trezit de la coma. Când ne-am întâlnit, a zis că vrea să pleacă înapoi. Înseamnă că a fost undeva și a fost conștientă. Da. A putut să vă spună ce a văzut, unde a fost? Am vrut să o întreb, dar nu răspundea. Am fost foarte, foarte trist și angry, foarte mânios, supărat cu Dumnezeu. Dar s-a schimbat gândirea asta. Foarte important să știi că El este în control. Totuși, dacă e greu, nu contează. Bine v-am regăsit la o nouă întâlnire și bun venit îi spunem și invitatului nostru, Marian Sureș. Mulțumesc că pot să fiu aici. Mersi. Iată un indian care vorbește românește și vorbește chiar foarte bine românește. Marian este medic neurochirurg, a studiat medicină în România și a practicat în Germania, unde s-a și specializat. Marian, zi-ne cine ești tu de fapt? Eu sunt Marian, am 37 de ani. M-am născut în India, într-un oraș foarte mare. Ce înseamnă foarte mare? 10 milioane de oameni. Da, e foarte mare. E foarte mare. Da, în sudul Indiei, sud-ost, cum ar veni. Și când deveneam 18 ani, după ce am terminat cu bacalaureat, am plecat către România. De ce România? Întrebare bună. Adică în India e un pic greu să găsești un loc de medicină care nu trebuie să plătești. Nu știu cuvântul ăsta corect, dar nu știu cum să zic, să primești ajutor de la... Da, consă. Dacă nu primești asta și dacă ai făcut foarte bine în școală, atunci trebuie să plătești tu. Asta costă, nu știu, mai mult de 60.000 sau 70.000 de euro. Asta un ban foarte mult, adică un sumă foarte mult pentru noi ca familie. Și atunci am aflat, adică părinții mei, adică tatăl meu a aflat atunci în 2007 când a venit România în EU că putem veni ca studenți internaționali aici să studiem medicina. Și a fost pentru mine o idee foarte interesantă, fiindcă... Știai ceva de România? Nu. Am știut numai de Nadia Comaneci. Și asta cred că a fost singura informație. Singura informație. Și mai mult nu știam despre România. Și nici nu am știut unde e, pentru că am crezut că orașul capital e Budapest. Atât am știut atunci, dar mă rog, acum știu mai bine, adică mai mult. Păi ai învățat limba, ceea ce înseamnă că ai învățat suficient de multe lucruri despre România. Da. Ai crescut într-un context creștin? Da, adică părinții mei erau și sunt creștini catolici. Noi suntem unul de 3% de oameni în toate populația Indiei care sunt creștini, pentru că noi suntem foarte, foarte puțini. Adică în unele zone creștinii sunt persecutați. În zona în care erai tu, cum era? A fost, Doamne ajută,
A fost bine. A fost bine, nu, pentru că suntem mulți creștini acolo în sudul Indiei, dar în nord e chiar mare problemă dacă ești creștin și dacă trăiești ca creștin, că e persecutație mare. Spune-mi, în India au acces toți la educație sau e faza aia cu castele, împărțirile acelea în care nu oricine are acces la educație decât anumite categorii privilegiate? Adică acum s-au schimbat lucrurile foarte multe, adică aproape toți au un acces la educație, dar ce fel de educație este de întrebare, ce e bun de educație la școală. Dacă vrei să primești o educație bună la școală, atunci trebuie să și plătești. Nu e gratis, pentru că trebuie să plătești și e o sumă mare, cam un fel de 1000 până 1500 de euro un an. Pentru un an trebuie și să o sumă mare pentru o familie. Pentru o obișnuită. familie și cum ar veni în India să spunem middle class, acolo noi suntem nici bogați, nici săraci, undeva în mijloc, atunci e greu, pentru că dacă ai 2 copii și vrei copii să aibă o șansă bună în viețile lor, atunci trebuie și să cheltuiești foarte mult de bani, atunci nu ai cum să zic un fel de bani adăugat pentru tine. Ești limitat de resursele financiare. Da, atunci e greu și acum trebuie să plătești mult. Dar există posibilități și să studiezi fără așa de mare, dar standardul nu e așa de bun. Am înțeles. Ai venit în România. Ce a însemnat experiența asta pentru tine? A fost foarte interesant, pentru că nu am vrut să plec din India, pentru că eram obișnuit atunci în India să fiu acolo și când am venit în România a fost foarte frig. Am ajuns în aeroportul și m-am gândit pe unde sunt, pentru că aeroportul a fost așa de mic, pentru că în Chennai e chiar foarte mare și am intrat în cămin și experiența a fost foarte interesantă pentru că am vrut să mă duc la baie și acolo stătea fetele și băieții amândoi într-un baie și stătea fete afară numai cu prosop învelit. Asta pentru mine a fost o experiență, am zis, nu se poate așa ceva, pentru că cum se poate să stea așa oameni, știi? Pentru că eu vin într-un context mai cultural, mai conservativ. Și asta a fost primele experiențe foarte interesante pentru mine și a fost și greu să fac prieteni, pentru că nu am putut să vorbesc limba. În 2007 nu a fost așa multe străini care au venit atunci în România. A fost greu. Începutul a fost foarte greu. Dar undeva în experiența asta ta cu România, l-ai cunoscut pe Dumnezeu cum nu l-ai cunoscut în India. Povestește-ne puțin despre asta. Da, a fost interesant, adică prima oară am fost la Biserica Catolică, la Dom, chiar, și după aia m-am întâlnit cu un prieten, poate știți pe Benson, el mi-a zis că mai vină cu noi la o biserică, e fain. Și zis că ok, vin, adică nu fac nimic. Și am fost prima dată la Vox Domini, biserica aici, și asta a fost prima dată o biserică altfel. A fost interesant, nici nu am știut că poți să ai o conversație așa mai lejer cu oameni, să ai o fel de interacție după serviciu așa frumos. Și cel mai interesant chestie este că oameni m-au invitat la masă, la prânz. Eu, ca un student și nu prea am avut bani, pentru că e foarte scump aici în România, a fost fain pentru mine să am unde pot să mănânc gratis. Serios. Așa am intrat la biserică și am venit, și dar am simțit că e ceva altfel aici, un fel de familie. Și în 2009 am avut un accident chiar foarte rău. Am fost lovit de o mașină pe trecere de pieton la complexul studențesc și am stat inconștient 30 de minute la stradă și trebuie să fie dus la spital și am avut o fractură de oasele de picior și trebuie să fie operat și după aia nu mai am putut să mă duc înapoi la cămin unde stăteam în etajul 4
că nu erau lift și atunci o familie de misionari din USA a zis că pot să stau cu ei. Și acolo am stat 3 luni de zile și acolo am experiențat o iubire de oameni care am simțit că e iubire lui Dumnezeu. Eu zic că asta zic toți acum, adică eu înainte de accidentul ăsta eram foarte sportiv, adică făceam, 100 de metri, 200 de metri de alergare competitivă și chestii de genul ăsta și pentru mine asta a fost o identificare care zis că e important pentru mine. Sport, cum mă arăt, cum vede oameni cum sunt eu. Asta a fost important pentru mine, dar după accidentul nu am putut să fac asta. Nu mai am putut să alerg, nu arăta așa. Aveam probleme, pentru 2 ani de zile aveam probleme. Dar în timpul asta eu am avut timp să am focus la Dumnezeu. Că El mi-a zis, nu le-am luat tot de la tine și poți să faci sport, dar eu vreau să vorbesc cu tine în timpul ăsta, în timpul tău de trist. Și asta a fost pentru mine un moment care m-a schimbat inima mea, unde am știut că eu pot să au o relație și chiar acum spun, accidentul ăsta a fost cel mai bun chestie care s-a întâmplat în viața mea. Nu spun că trebuie să întâmple așa ceva pentru toți, dar pentru mine Dumnezeu a zis că, stai puțin, vreau să vorbesc cu tine, știi? Sportul era foarte important pentru tine. Pentru mine, da. Dumnezeu l-a dat la o parte pentru o perioadă ca să poată să-ți vorbească. Da. A folosit timpul asta de tristenie să vorbească cu mine și am zis că asta e cel mai faină chestie. Și într-o dată am plâns, într-o noapte, am zis, Dumnezeu, vreau să-ți dau viața mea. Și asta a fost prima întâlnire foarte, foarte interesant și... Ți-a schimbat viața. S-a schimbat mea viața, da. Ce ți-a vorbit? Care e tema principală pe care Dumnezeu a vorbit-o în acea perioadă de tristenie, vorba ta? Eu tot pot să mă duc aminte că tu ești bun și nu contează că nu poți să faci sport, nu contează că nu poți să faci, 1, 2, 3, tu ești complet. Și dacă ai un accident, eu te iubesc cum ești. Fără un claus sau fără un de a aștepta ceva. Da, aștepta ceva. Și asta a fost cel mai fain. Asta mi-a zis și că ești complet și ești bun. Și încă faci sport, după cum arăți. Poftim? Încă faci sport încă fac, adică trebuie ca să nu pierd, pentru că încă am problemă cu genunchi și trebuie să fac sport ca să nu pierd mușchi și atunci mai am durere. Da. Și asta a fost întâlnirea ta cu Dumnezeu. Dacă, de fapt, venirea ta în România, motivul real nu a fost nici profesia, nici medicina, ci această întâlnire cu Dumnezeu pe care Dumnezeu a planificat-o și a dat întâlnire cu tine în România. Eu cred că asta a fost care a vrut Dumnezeu, dar și sunt foarte mulțumit că am putut să vin aici în România. Asta e cel mai fain chestie care s-a întâmplat în viața mea și încă am o datorie mare către România sau Timișoara, pot să spun. Eu iubesc orașul ăsta chiar foarte, foarte mult și tot timpul îmi revin iar înapoi pentru că îmi dea amintiri frumoase. Și dacă am avut un accident. Nu mă gândesc la accident când vin la Timișoara. Ai ajuns în Germania pentru specializare. De ce ai optat pentru neurochirurgie? Da, și asta e foarte interesant pentru că când am făcut medicina am început să pricep că anatomie de capul e foarte, foarte interesant și foarte greu de înțeles și foarte complex. Și de mai mult am început să învăț în timpul meu ca medic sau student la medicină. Am ajuns la concluzie că nu pot să știu totul cum funcționează creierul nostru. Adică 100% nu pot să știi. Pentru că este așa de complex. Eu cred că Dumnezeu
a făcut ceva foarte frumos care noi, ca oameni, putem numai mirăm, să spunem că Dumnezeu, tu ai făcut-o, noi putem să încercăm să cum să zic, understand, să înțelegem, dar nu totuși. Nu totul. Tu nu totul. Și misteria asta a fost pentru mine foarte interesant. Celelalte organe sau tipuri de medicină înțeleg mai multe despre corpul omenesc decât domeniul ăsta al neurochirurgiei, neurologiei? Eu zic medicină de familie, pentru că tu trebuie să ai o înțelegere mai general despre corpul. Cardiologie, foarte interesant, trebuie să spun. Dar, nu știu, pentru mine neurochirurgia e cel mai frumos. Creierul uman. Creierul uman. Și coloan. Și e cel mai frumos. Ai făcut multe operații? Da, dar nu mă ajunge. Cam câte? Păi nu exact, dar... Nu știu, adică pentru să fac specializare, sigur, cam 1000 am făcut, cu siguranță. Wow! 1000 de pacienți? Pacienți mai mult mai mult. 4.000-5.000 de pacienți am văzut, cu siguranță, dar le-am operat cam 1000, cred. Și acum, când am lucrat, adică an am operat cam 200-250 și sunt 4 ani după specializare, aproape medic primar. Cred, da, cam 250-300 de operație. Cum e pe dinăuntru? Cum e să vezi centrul unei persoane, acolo unde se întâmplă toate? Nu știu cum să-l explic. E foarte interesant și foarte complex să o vezi înăuntru. Dar interesantă chestie e că nu știi ce se întâmplă în momentul ăsta când faci operație. Dar cel mai interesant fel de operație care am ajutat-o este operație când pacienții nu doarme, că e treaz, poți să vorbești cu ei și operezi. Asta e cel mai interesant. E recomandat să fie treaz ca să nu își piardă anumite funcții sau ca să poți opera mai bine? Ca să nu facem ceva... să atingi anumiți centri ca să nu pierde funcție. Ai făcut operații în urma cărora pacienții, să zicem, și-au schimbat personalitatea? Da. Adică neurochirurgia și este o specializare foarte, să spun, un pic trist. Pentru că noi chiar, într-o parte, vrem să o ajutăm pe oameni, pentru că trebuie să fie făcut anumită operație, dar după operație, când în când există complicație, pentru că nu poți să le faci 100% iară bine. Tu dai o șansă pentru oamenii ăștia să aibă o viață normal, afară de operație asta nu va fi posibil, dar după operație nu e același cum a fost înainte. Nu tot timpul, Dar sunt modificări. Sunt anumite boli care sunt foarte greu de operat și după operație nu există omul la fel. Nu este la fel. Da. Marian, cum îți vorbește ție despre Dumnezeu, creierul uman și ceea ce vezi înăuntru? Eu nu știu cum să zic asta în română, dar neurochirurgie lasă-mă să fie, umil? Da. Humble? Da, umil, e bun. Asta eu cred că e foarte important pentru un chirurg, pentru că noi nu știm totul. Și asta e foarte, foarte interesant. Și când încerc să vă operez, tot timpul mă rog înainte să operație și Dumnezeu tot timpul îmi spune că tu nu ai control de totul. Și asta e foarte bine, pentru că El are control de operație care fac. El mă ajută și trebuie să spun că nu știu totul. Nu știu. Cu ce operezi? Bisturiu, laser, robot? Eu îmi place foarte mult să operez. Nu am nevoie de foarte multe echipamente. Am nevoie de cum ar veni un fel de suction care poți... Un aspirator care... și ceva care face
Cauterizeze. Asta ajunge să operez. Și dar dacă vreau să deschid creierul, Cutia craniană. cutia cranială, trebuie să am un fel de cum să spun? Polizor? Polizor, da, un fel de... Trebuie să tai osul, pur și simplu. Pur și simplu. Da, și asta trebuie să fac. Wow, mi se pare extrem de interesantă profesia ta. E foarte interesant. Care îmi place foarte mult de la creier este chirurgia de bază, este creierul, care e foarte, foarte complex și trebuie să recunosc că nu sunt așa de bun în asta ce fac, dar asta vreau să mă specializez, cam cum ar veni un super speciality. Așa. Să învăț mai mult să fac chirurgie de brasă de creierul, pentru că asta e foarte complex, e foarte greu și nu știu cum, da, și să vezi că așa de frumos a făcut Dumnezeu și complex a făcut Dumnezeu. Te-ai putea imagina o medicină care să extirpe acea parte din creier responsabilă de rău din noi? Ar exista așa ceva? Partea aceea responsabilă de minciună, de mândrie, de răutate, de decizii proaste. Decizii, decizii proaste, nu știu. Unde se petrec toate acestea? Există emisfere care sunt responsabile. Emisferă nu pot să spun, dar cu siguranță emisfera stângă este dominantă pentru cineva care este cu dreaptă, știi? Dar unde vine rău și bun în creier, nu pot să spun, nu știu. Pur și simplu nu știu. Dar experiență, amintiri și chestii, există teorii, dar unde sunt stocate, dar 100% nu putem să semn că sufletul omului e responsabil de partea aceasta. Cu siguranță, și porțiune, deși se folosește de funcții ale creierului, e altceva. E altceva, adică noi tot avem un suflet. Dincolo de materie. Și tu poți să faci, nu știu ce, să dai un creierul, noi creier, eu zic, nu poți, dar sufletul e care e cel mai important. Uite, n-am avut ocazie să vorbesc cu un neurochirurg și acum valorific această experiență. Mai am câteva curiozități. Cu siguranță. Înainte de moarte, da. Creierul face ceva? Felul în care sunt stocate amintirile reacționează? E un fel în care dă anumite comenzi înainte de a intra în shutdown? Eu am citit ceva. Eu ca neurochirurg nu pot Nu ți-au murit pacienți ca să observi? Că nu pot, adică numai sora mea a murit, dar era pacientul tău? A avut o problemă neurologică care puteam să înțeleg, dar și a avut un bol foarte, foarte rară. Dar nici nu eram lângă sora mea când a murit. A fost nevasta mea. Dar eu știu că când moare un pacient așa, să vedem în monitor că nu mai funcționează inima, nu toate celulele să moare. Are un timp unde corpul să face un fel de shutdown. Dar ce se întâmplă în timpul asta e greu de zis. E foarte greu de zis, nu știu. Este ceva care între persoana asta care pleacă către Dumnezeu, sufletul lui și Dumnezeu. Nu putem spune cu siguranță ce se întâmplă în corpul nostru sau în creierul nostru în timpul ăsta. E foarte... Dar e o stingere treptată. Nu se închide pur și simplu comutor în momentul la tăcut. Nu. Interesant. Nu totuși. Ce complexă e această minune, corpul omenesc. Da, corpul e o minune foarte, foarte mare și noi nu știm totuși despre ele. Și... Îți dai seama tu, care ai studiat 6 ani medicină aici, ai făcut, nu știu, câți ani ai făcut specializare? 7 ani și jumătate. 7 ani și jumătate specializare, peste 1000 de operații, sute de pacienți, mii de pacienți pe care i-ai consultat. Zici, hei, nu știm. Da. E mult mai mult. E mult mai mult. Adică e mult prea complex ca să poți să înțelegi. Eu zic că e un fel de, cum să spun, handyman, ca în engleză să spun, care a studiat foarte mult să ajut oameni să aibă o viață bună, dar să înțeleg
chiar ce se întâmplă în fiecare neuronul nostru aici, în creier, e ceva foarte, foarte complex. Asta nu știm. Adică noi descoperim multe chestii, dar Mai este încă mult. sunt foarte mult. Și... Hai să vorbim puțin despre Samantha, sora ta. Ne-am rugat mult pentru ea, deși eu personal nu am cunoscut-o, doar am văzut fotografii și imagini cu ea. Am crezut până în ultima clipă într-un miracol și o vindecare. Am fost surprinsă de decizia pe care Dumnezeu a avut-o în privința ei. Spune-ne povestea ei. Da, a fost foarte interesant pentru că după Crăciun a vrut să pleacă acasă, făcea și ea medicină generală, a făcut medicină aici, în Timișoara, și după aia s-a mutat-o la Austria și a vrut să face medicină de familie. În 2024, după Crăciun, a vrut să pleacă acasă, am zis la revedere și ziua viitoare primesc un apel de la spital că Sam este internată în terapie intensivă și are epilepsie. Nu am putut să înțeleg chestia asta pentru că nu a avut niciodată epilepsie în viața ei și nici nu aveam în familia noastră epilepsie. Și să fac un pic mai scurt, după aceea s-a fost mutat în spital Linz, asta e cel mai mare spital de neurologie în toate Austria, foarte, foarte bun, și ei au zis că are un fel de epilepsie care e foarte greu de a fi, cum să spun, să facem stop. Poți să dai, nu știu, câte sute de medicamente, dar nu poți opri. Ea era conștientă? Nu. Intrase într-un fel de comă? Sau? Comă, da. Pentru 90 de zile, un pic mai mult, era în comă. Foarte, foarte adâncă. Și după ea, într-un miracol, a venit iară de la coma și a plâns foarte mult după ce a venit de la coma. De ce a plâns? Nu știu de ce. Și-a dat seama de starea ei, de situația ei? De starea ei, nu știu, a fost foarte trist. Ai putut să vorbești cu ea? Da, am putut să vorbesc cu ea și nu știu, nu mai am recunoscut pe sora mea. A putut să spune niște numele de familie, nu a putut să scrie, dar se întâmplă ceva foarte interesant. După aceea s-a trezit de la coma, a început să roagă pentru alții. Când ne-am întâlnit, a zis că a dat un fel de binecuvântare și a zis că ea vrea să fie cu el. Vrea să pleacă înapoi. Înseamnă că a fost undeva și a fost conștientă. Undeva, da. A putut să vă spună ce a văzut, unde a fost? Am vrut să o întreb, dar nu răspundea. Nu. Ea spune că vrea să fie cu Dumnezeu. Asta mi-a zis. De multe ori. Și a plâns. Și tot timpul mi-a zis asta. A fost trează pentru 3 săptămâni. Și după aia iar a intrat între epilepsia asta. Trebuie să fie pus în coma. Și după aia a murit că a avut o complicație foarte rău cu aparat digestiv, pentru că a stat în spital aproape 5 luni și 5 luni a fost nu în terapie intensivă și a murit. Incredibil, un pacient perfect sănătos care intră brusc într-o stare... Este un bol foarte, foarte rar care a fost numai de la 2017 știu neurolog și neurochirurg că există un așa fel de bol și nu există un tratament. A fost o infecție sau a fost o boală genetică? Sau? Nu e boală genetică, normal vine după un fel de epilepsie autoimună. Dar de ce se întâmplă asta, nu știm, dar vine după o răceală, normal.
să ai o gripă, ceva și după aia... Care e părerea ta vis-a-vis de toată experiența asta? De fapt, despre ce a fost vorba? Am fost foarte, foarte, cum să spun, trist și angry, foarte... Mânios, supărat. Cu Dumnezeu. Am zis că nu mai am chef să te laud sau să fiu cu tine. Nu vreau. Dar s-a schimbat gândirea asta după aia, pentru că eu zic tot timpul, e ok să ai frustrație cu Dumnezeu. Pentru că tu ești într-o relație cu Dumnezeu, nu este cu Dumnezeu acolo și tu ești aici, pentru că tu ești într-o relație, dar tu poți să zici ce este în inima ta, dar e foarte important să știi că El este în control. Totuși, dacă e greu, nu contează. Dar că El este... Pentru că eu eram într-o stare că nu ca neurochirurg și ca neurolog, în cel mai bun spital de toate Austria. Nu suntem într-o stare să o ajut pe Sam. Și a investit 1000 de euro, a făcut cel mai bune tratamente care există aici în Europa. Și nu a putut să o salvăm pe Sam. Atunci tu existi pur și simplu într-un loc unde zici am nevoie de ajutor și ai două cale de alegere. Ori zici că nu există Dumnezeu sau zici că există Dumnezeu, dar am și... Dar nu-i pasă. Da, poți să spui, dar poți să zici că există Dumnezeu, dar ai emoții, dar vorbești cu Dumnezeu despre asta. Uh-huh. Dar să spun pentru mine că nu există Dumnezeu a fost... Imposibil. Ca neurochirurg să spun imposibil. Atunci a fost singura alegere. Să spun Ai fost că supărat. Am fost chiar supărat, foarte supărat și Dumnezeu a înțeles, cred. Dar după aia l-am revenit la El. Uh-huh. Și... De ce ai revenit la El? Pentru că nu știam unde să merg. Uh-huh. Pur și simplu. Foarte bun răspuns. N-avem toate răspunsurile. Unde trebuie să merg? La cine trebuie să merg? Nimeni poate să mă ajute. Și după ce a plecat Sam, 2 luni după aia s-a plecat și tatăl meu la Dumnezeu. A fost și o trist... Tatăl tău era bolnav sau de supărare? De la nu știu, 3 luni înainte, după aia a fost bolnav cu cancer la isofag, dar nu a fumat, nu a băut alcool, nu știu de unde a venit. Da, nu a vrut să face nicio tratament, după ce a plecat Sam și a fost foarte, foarte, cum să spun, slab și a zis, într-o dată a plecat și la Dumnezeu. Cum ai primit și asta? Eu cred că am fost, în ziua asta am plecat, am luat cel mai repede avionul, am luat și am plecat către India. El a vrut să fie în spitalul de misiune unde mergem noi acum și l-am făcut un transfer de la Chennai în spitalul ăsta și când am mers acolo am văzut că tatăl meu se chinuie foarte mult, a fost la terapie intensivă și am făcut o decizie, am zis nu mai facem tratament mai mult decât asta, nu mai să-l chinuim. Am zis, dacă vrea el să pleacă la creatorul lui, eu le las. Și asta a fost una dintre mari decizii grele pentru mine, să las-o pe cineva să meargă. Și pe tatăl meu. Da. A fost greu, dar cel puțin puteam să fiu cu el până la sfârșit. Și eu am avut în inima mea asta un fel de pace că eu știu că el pleacă la Iisus, la Dumnezeu. Nu este niciun nu știu unde, dar la Dumnezeu. Pleacă înapoi. O să ne vedem într-o zi. Împreună.
Da, dar eu cred că și eram un pic pregătit de poate la plecarea lui tatăl meu pentru că a fost bolnav, a avut probleme de 3-4 ani. Cu Sam încă e greu pentru mine. Pentru că cu 27 de ani să pierd singurul sora, nu mai am frați și e foarte greu pentru mine. Încă am amintiri când trec prin Timișoara, aici. Știi ce mi se pare ciudat? Faptul că Sam și-a revenit și plângea și voia să se ducă înapoi. Da. Asta mă face să mă gândesc că a avut o experiență. Cu siguranță. Eu sunt că Dumnezeu sigur. a dus-o în prezența lui, că a văzut ceva, că nu și-a mai dorit ea să mai rămână aici. Și că nu știu dacă ei s-a dat dreptul să aleagă sau nu, dar e clar că n-a mai vrut să rămână. Da. Nu mai a vrut să rămână, cu siguranță, asta pot să spun. Și când a murit, sora mea eram în India, pentru că eram lângă tatăl meu să începe chimioterapie și am fost plecat în India. Și nevasta mea a fost acolo și soția mea mi-a spus, am avut o gândire asta 2 minute înainte de a pleca Sam, că a venit 2 îngeri, a stat lângă Sam și a luat-o. Gândirea asta a avut nevasta mea. Și a fost plecată. Da. Ce spune lucrul ăsta despre Dumnezeu acum când încă e tristețe, dar nu mai este mânie? Nu mai este mânie, nu. Ce-ți spune despre Dumnezeu? Eu cred, știi, Cristina, e chestie foarte, foarte interesantă care s-a întâmplat la noi după ce a murit Sam. Eu nu pot să spun direct ce vrea Dumnezeu să-mi spune, pentru că Dumnezeu niciodată mi-a zis asta trebuie să faci. Dar a făcut viața mea într-un mod care nu am avut altă alegere de făcut, știi? Așa vorbește Dumnezeu tot timpul cu mine. Sam a murit. Dacă nu muria sau dacă stăteam aici, în Germania, în Austria, luam un job pentru că nu să fie posibil pentru Sam să trăiască singură, pentru că epilepsia va reveni. Și după aia muria tatăl meu, a fost așa de bolnav, trebuia să stea și aici în Germania ca să câștig bani și le dau la familia mea pentru că nu au părinții mei un fel de asigurare. În India nu există chestia asta. Și dacă vrei să faci tratament, trebuie să plătești tot de la buzunarul tău. Asta înseamnă eu, ca fiu, trebuie să lucrez. Dar după au murit amândoi, noi am vrut să avem al doilea copilaș, pentru că primul copil a fost foarte greu de a primi, a fost o minune după 2 ani de zile. Sara a zis că mi-e place foarte mult să am un copil, dar nu știu ce să facem. Dacă facem tratament, trebuie să stăm în Germania. Pentru că numai aici avem o asigurare care ne ajută, nu în India. Când a murit tatăl meu, 2 ore după aia mi-a spus Sara din Germania că e însărcinată. Interesant. Nici nu am putut să pricep emoția asta. Și acum avem o fetiță și nu mai avem nimic care ne spune că trebuie să stăm aici în Germania. Ne-am lăsat pe toți, nu mai am responsabilitate. Zice Dumnezeu, acum am făcut calea ta să plec la misiune. Încă nu știu de ce Sam a fost bolnav, încă nu știu de ce tatăl meu a fost bolnav. Nu primesc explicații pentru tot în viața mea, dar Dumnezeu cumva îmi spune în minunile care face în viața noastră, asta e calea voastră și eu vă călăuzesc. Asta îmi zice. De ce misionar în India? Da. India ne-a ales. Chiar noi am vrut de mult, când am început medicină, să ajut oameni. Nu numai oameni care au asigurare, și oameni care chiar au probleme, dar nu au unde să merg. Și soția mea la fel și ei are și un fel de background cu misiune și chestia genul asta. Noi ne-am întâlnit cu cineva de la spitalul asta
care a rugat de mulți ani să aibă un neurochirurg, dar ei nu au avut bani să plătească un neurochirurg. Pentru că e foarte scump și câștigi foarte mulți bani când stai în orașele mari. Nu într-un oraș așa mic, cu 70 de mii de oameni, totuși India e un oraș mic. Și ne-am întâlnit, a zis că nu vreți să veniți și am fost acolo 2-3 ori și am avut pacea asta că noi putem să slujim pe oameni. Asta e cauza. Și eu cred că acum e foarte bine să mă duc la India, pentru că acum pot să stau un pic lângă mama mea, care e singură. Va fi o mângâiere pentru ea, da. Și o formă de slujire. Da, și avem copii, asta e fain și pentru mama mea, să fie lângă copilul nostru și să fie cu nepoți. E un sentiment fain. Și cred că asta vrea Dumnezeu. Și există, cum să spun, needs, nevoie în toată lumea, dar poate vrea Dumnezeu. Și eu cred că eu am un status, un fel hibrid, pot să spun. Eu m-am născut în India, dar acum am cetățenie germană, dar am un fel de permis de ședere pentru toată viața, fiindcă am fost născut în India și soția mea și copiii noștri au același status. Asta înseamnă că nu am nevoie de un visa. Și în India să primești un visa pentru un timp lung ca străin e foarte greu. Foarte greu. Pentru că și ca misionar, no chance. Te întorci de tot acasă? Nu, prima oară pentru 3 ani de zile. Asta e proiect, pentru că noi plecăm cu o organizație care lucrează cu state germană și noi suntem ca, cum să spun, lucrători de dezvoltare, developmental workers, și asta spune stat de germană că noi vă dăm 75% de fond pentru 75% din fondurile necesare. Necesare pentru proiect de 3 ani o să fie dat și 25 trebuie să strângem noi suport. Deci voi veți merge angajați la această organizație misionară, nu veți fi angajați la spitalele unde mergeți, veți fi voluntari acolo? Noi suntem și angajați de la spital și de la organizația asta, dar spitalul nu ne dă cum să spun, salariu. Am înțeles. Noi primim de la organizație, adică factul este că de la statul Germaniei. Cum ar veni? Un fel de... Deci 75% din fondurile necesare acolo vă sunt acoperite. Celelalte fonduri, cum faceți rost de ele? Întrebăm pe oameni. Aveți nevoie de donații? Da, unii dacă vor, dar ne poate să ne dă. Am înțeles. Misionar în propria țară. E interesantă și provocatoare toată povestea asta. Pentru 3 ani. După 3 ani ce se întâmplă? Pentru 3 ani și după aia putem să ne întoarcem în Germania și după aia iară putem să mergem încă 3 ani cu același organizație. Dar după 6 ani de zile spune state de Germania că nu putem să ajutăm cu proiectul ăsta, pentru că ei vor că oameni în țara lor să fie independentă după 6 ani de zile. Din cauza asta nu mai o să fie. Dar vedem cum o să fie după 6 ani de zile. Noi încercăm să facem prima dată 3 ani și după aia iară 3 ani și atunci vedem cum se schimbă. Care va fi proiectul de viață. Da. Prin urmare, sunteți în căutare și de fonduri acum. Mă rog ca Dumnezeu să scoată toate fondurile necesare în așa fel încât să acoperiți. Dar cu bani nu fac grijă, pentru că dacă vrea Dumnezeu să fim în India, El o să ne acoperi. Din cauza asta sunt ok. Ce crezi că vei face din punct de vedere al vieții tale spirituale în India? India e o țară cu multă spiritualitate. Da. Puțină bună, dar multă spiritualitate. O să fie greu, cred, pentru noi să fim, nu știu, noi încercăm să fim
creștin, credincios și încercăm să vorbim când există posibilități să vorbim despre Dumnezeu, Iisus, cu pacienții. Mhm. Dar cu asta Dumnezeu face totul. Asta nu e, adică chestia asta nu e treaba mea, asta e treaba lui Iisus, Dumnezeu. Eu sunt, cum să zic, un fel de tool, adică El mă folosește, El pune cuvintele în care trebuie să vorbesc și dacă și el face și nu știu ce mă așteaptă în India. O să fie greu, pentru că am lăsat-o pe India când eram 18 ani și acum am 37 și nu știu ce mă așteaptă, dar știu că... Căldură mare, în primul rând. Căldură mare. Aglomerație și trafic crunt. Da. Și nu primesc șuncă așa de bună ca aici, acolo. Mâncare foarte condimentată. Mai mănânci mâncare indiană? Da. Adică îmi place foarte mult mâncarea indiană, dar și lipsesc mâncarea nemțesc și românesc. Salate de vinete poate nu primesc. Da, dar dintre toate lucrurile acestea, cred că ai punctat esențial, vei fi alături de mama ta văduvă și vei da o șansă oamenilor care poate nu-și vor putea permite îngrijire medicală de calitate și vei putea să fii acolo, să-L arăți pe Hristos. Ce-ar face Iisus dacă ar vizita India acum? Exact asta cred că va trebui să faci tu. Eu cred că asta e cel mai mare chestie, să fiu cu mama mea și atunci și să fiu acolo și să ajut pe oameni cu ce putem să ajutăm, pentru că există o nevoie foarte, foarte mare și oamenii acolo chiar sunt într-o stare că nu au cum să merg la un spital privat. Eu știu cu siguranță. Și stau acasă și moare. E foarte greu și eu cred că poate Dumnezeu vrea că noi slujim oameni, din cauza asta mergem la India, dar nu știu ce are Dumnezeu în pregătit pentru mine. Dacă ar fi să-i cer ceva lui Dumnezeu, știi că atunci când îți faci bagajul și îți pui lucruri, să-i cer ceva pentru misiunea asta în care pleci acum, ce îi cere? Înțelepciune. Înțelepciune să cum vorbesc cu oameni de la vamă, înțelepciune cum să mă descurc cu 14 valize, fiecare 23 de kg. Înțelepciune cum abordez cu oameni în spital. Pentru că nu pot să fiu ca un nemț, că am trăit 12 ani acolo și să fac iar în același viteză. Nu pot. Asta o cer pe Dumnezeu, să-mi dea înțelepciune, ca Solomon, că pot să fac chestii într-un mod bun și în mod sensibil. Și asta o să cer pe Dumnezeu. Va fi interesant să te adaptezi unei alte culturi în care ai plecat înainte de a fi educat. Da. Acum vii cu toată cultura germană, cu etica lor de muncă, cu dinamica, cu structura, cu organizarea, într-o cultură care pune preț pe total alte valori decât acestea. Și pentru sora mea o să fie greu și ea are nemțoaică și de la Austria. Soția ta. Soția, da. Cred că va fi și mai greu. Și mai greu. Și copiii, vedem. Ne rugăm pentru tine. Mulțumesc. Dumnezeu să facă din tine tot ceea ce trebuie. Va fi o experiență, dar exact cum te-a călăuzit până acum Dumnezeu și ți-a dat oportunități de nerefuzat, ce a închis uși atunci când n-a trebuit să fii într-un loc. Așa va face și de acum. Mulțumesc și sper că da. Marian, a fost o plăcere să vorbesc cu tine. Mulțumesc. Până acum nu mai am auzit despre tine, dar acum, uite, te-am și văzut. Ne-am rugat pentru Sam, în mod special, și pentru tatăl tău și sunt bucuroasă să văd că, în ciuda unei pierderi atât de mari, lucruri atât de frumoase s-au țesut în spate. Rezistența ta în fața suferinței, înțelegerea faptului că Sam a avut o chemare. Pur și simplu a avut o chemare din partea lui Dumnezeu. Da. De nerefuzat, ci că nu mai putea să se întoarcă aici. Da, nu mai putea să se întoarcă. Pur și simplu asta e. Mulțumesc. Într-o bună zi vom fi împreună. Da, cu siguranță. Asta credem. Până atunci dăm tot ce e mai bun. Marian, fi binecuvântat. Dumnezeu să fie cu tine. Mulțumesc foarte mult pentru tine și ție la fel.